Giugiuvenii sunt așteptați marți 15 decembrie, anul curent, cu începere de la ora 11 la Muzeul Județean de Euharie Antonescu la un vernisaj. În cadrul lui vor avea loc două expoziții, una din ele denumită Sub semnul dreptunghiului galben, care cuprinde colecția personală de reviste National Geographic a muzeografului Mircea Alexa. Prima este intitulată Sub semnul dreptunghiului galben, adică simbolul prestigioasei asociații și reviste National Geographic, înființată în Statele Unite după model englez la 1888, când apare și revista. Revista interzisă în vechiul regim, nu-l mai numesc, deoarece apăreau și articole neplăcute privirilor de atunci. Și am spus să valorificăm colecția completă a revistei care apare și în limba română, ea apare în multe limbi, înainte pentru de ani s-a mizdat, apare în limba română din 2003 până numărul din decembrie curent. Amănunte vom da acolo. A doua expoziție a și cunoscutului pictor Tudor Filip, intitulată Balcic tărâm de legendă sau tărâm magic, cum a zis domnia sa, care sunt o parte din picturile domniei sale în acel loc foarte prielnic pentru pictori. Cea de-a doua expoziție este dedicată iubitorilor de arte plastice și conține picturi cu tema Balcic tărâm magic, semnate de Giurgiuveanul Tudor Filip.